Bună, numele meu este Cătălin. Și în acest videoclip vreau să împărtășesc experiența mea folosind Tonerin în 3 luni și sper că vă pot ajuta să decideți dacă merită să cumpărați sau nu. În primul rând, dacă doriți cu adevărat să cumpărați Tonerin, fiți foarte atenți cu site-ul produsului, deoarece există șarlatani pe internet care vând falsuri ale produsului. Și pentru a vă ajuta, voi lăsa site-ul oficial al lui Tonerin mai jos în descrierea acestui videoclip sau în primul comentariu. Așa că am decis să cumpăr suplimentul Tonerin pentru că mă confruntam cu dificultatea de a avea un somn bun din cauza multor dureri de cap, insomnie și alte probleme mai mult. Mă simțeam deja foarte rău, așa că am decis să încerc și, practic, Tonerin conține o mulțime de vitamine, minerale și alți compuși care servesc pentru a trata presiunea noastră. Iar acest lucru mi-a îmbunătățit foarte mult starea de spirit, a eliminat durerile de cap și insomnia. Am fost foarte indecis cu privire la achiziționarea Tonerin, dar când am intrat pe site am văzut că mai mult de 20.000 de oameni au folosit Tonerin și rezultatele au fost destul de remarcabile, așa că m-am gândit că ar putea funcționa și pentru mine. Ceea ce mi-a plăcut foarte mult la Tonerin este că este 100% natural și foarte simplu de utilizat, aveți nevoie doar de 2 comprimate pe zi. Utilizarea corectă va fi capabilă să reconstruiască normalitatea presiunii, să îmbunătățească somnul, se termină cu amețeli și disconforturi. Mărturisesc că beneficiile de cost sunt foarte bune și atractive ținând cont de costurile ridicate ale tratamentelor medicale, intervențiilor chirurgicale și procedurilor în clinici. Probleme de presiune, vârsta DVS, deci este responsabilitatea noastră să facem tot posibilul pentru a ne menține corpul sănătos, pentru a mânca bine și pentru a practica activități fizice de cel puțin 2 ori pe săptămână. Am petrecut ani de zile cu această problemă și am ajuns să mă privesc de multe momente bune de teama de a suferi atacuri de cord. Acum fac tratamentul cu Tonerin, mă simt mult mai bine, viguros, fericit și mulțumit de rezultatele din noua mea viață, fără temeri și disconfort. Tonerin este atât de incredibil de puternic și a fost dovedit clinic că funcționează indiferent de vârsta, starea medicală sau severitatea problemei. Numai cei care au trecut prin ea știu cât de greu este și am fost foarte îngrijorat de problema mea, m-am trezit dimineața indispus, dezamăgit. Urăsc să merg la medic și sunt sigur că nu aș avea bani pentru un tratament sau o intervenție chirurgicală, dar datorită lui Tonerin, este în regulă acum, am rezolvat problemele care m-au deranjat atât de mult, nopțile mele de somn sunt mai bune și sănătoase. Fii atent ce spun ei aici pe internet despre Tonerin, spunând că veți avea rezultate foarte repede, atunci când, de fapt, depinde de fiecare organism, unii oameni văd schimbările mai repede, în timp ce alții pot dura mai mult pentru a vedea rezultatele, adică nu se întâmplă în mod miraculos. Trebuie să faceți tratamentul corect de cel puțin 3 luni pentru a avea rezultate expresive. Cel mai tare lucru este că originalul Tonerin are o garanție de prelungire și motivul pentru care nu există niciun risc pentru tine este că aveți 30 zile întregi pentru a testa Tonerin pentru tine și dacă, din orice motiv, în următoarele 30 de zile nu sunteți mulțumit de rezultat, trebuie doar să contactați producătorul și ei vor rambursa imediat toată investiția, dar vă avertizez din nou, fiți foarte atenți cu escrocii de pe internet care încearcă să vândă produse false cu formule modificate care vă pot afecta în continuare sănătatea. Voi lăsa site-ul oficial Tonerin mai jos în descrierea acestui videoclip sau în primul comentariu. Sper să fii ajutat cu acest videoclip, iar dacă el te-a ajutat să lași un like și să împărtășești cu cineva care caută să îmbunătățească sănătatea cu supliment natural, Strong Hug și pe curând.